Bună! Numele meu este Laura Simion și sunt trainer la Bestmark Consulting. Vă invit alături de mine să discutăm despre cursul de Product Manager. Bineînțeles că sunteți Product Manager, proaspăt numiți, însă nu prea știți cum să începeți. Există câteva reguli, însă cum noțiunea este destul de nouă atât în Europa cât și în România, o să o luăm pe pași. Firma Procter & Gamble este cea creditată cu crearea acestui concept de management al produselor. Philip Kotler, în schimb, spune că pentru a pune niște produse pe piață, trebuie să le creăm, trebuie să comunicăm despre ele și apoi să le livrăm. Bineînțeles, adăugând valoare produselor pentru piața căreia ne adresăm și, bineînțeles, adăugând profit. Nu putem vinde produse pe piață fără să avem profit. Bun, sunt câteva reguli, o să învățăm în cadrul cursului ce trebuie să facem, însă astăzi vă propun să rețineți doar 5 reguli principale. În primul rând, trebuie să petreceți cât mai mult timp cu clientul. De ce? Tocmai ca să învățați ce vrea clientul, să înțelegeți ce și-ar dori de fapt clientul. Pentru asta ce facem? Vizităm clientul. Cât de des? Cât de des putem? Ne stabilim cu el întâlniri, ne stabilim cu el o agendă de discuții, în așa fel încât să acoperim toate subiectele pe care ne dorim să le atingem cu clientul. O altă regulă spune, pune întrebări. De ce? Putem să spunem chiar întrebări indiscrete. De ce? Pentru că odată întrebând clientul aflăm mult mai multe despre ce își dorește, cum își dorește, de la cine își dorește, care sunt de fapt dorințele clientului. Client care poate fi și consumator. Bineînțeles, ești product manager, însă poate ai venit dintr-un alt domeniu. Ceea ce trebuie să faci tu în această nouă poziție, să uiți că ești altceva decât product manager. Trebuie să știi întotdeauna că ești product manager și nu mai ești, știu eu, director de achiziții eventual, sau poate director de marketing, sau poate inginer, așa mai departe, pe diverse alte funcțiuni. Trebuie să te preocupi de o linie de produse, să o vinzi și să o lansezi pe piață. O a patra regulă spune că trebuie să te înconjori de experți. Ok, poate nu ești cel mai bun în piață, nu ești cel mai bun care să creezi o linie de produse, ceea ce înseamnă că trebuie să apelezi la experți. Bun, experții cum ți-i găsești? Poți să-i găsești atât de pe internet, cât și de lângă reviste, din ziare, din întâlniri, conferințe, întrebând în stânga și în dreapta cine este guru în acel domeniu în care tu vinzi produsele. Și bineînțeles, nu în ultimul rând, dar poate cea mai importantă, adună cifre. Ce au făcut alții înaintea ta? Cum au adunat cifrele? Cum au previzionat ceea ce se va întâmpla cu produsele pe piața pe care tu dorești să vinzi produsele? Este destul de dificil, mai ales că ai de lansat poate o gamă nouă sau poate produsul tău a ajuns la maturitate și vrei să știi cum să te aduni cifrele. În cadrul cursului vei afla mult mai multe reguli și ceea ce trebuie să faci să devii un product manager adevărat. Te aștept la curs!